Colega mea Gina Vacariu vine cu toate informațiile legate de acest subiect. Te ascultăm, Gina. Bun găsit! La nivelul ministrilor mediului din Uniunea Europeană se discută această variantă asupra taxării carburanților, pentru că vor liderii europeni să reducă emisiile de dioxid de carbon cu 50% până în 2030, iar un preț mai mare la carburanți ar descuraja transportul poluant. Haideți să vedem cât de taxată este benzina și motorina în țara noastră în acest moment. Vedeți, 50% din prețul final plătim doar taxe atunci când mergem la pompă pentru fiecare litru de benzină sau motorină. Să vedem și cum stăm cu prețurile, pentru că și acolo am avut creșteri spectaculoase de la începutul anului, de 13% în medie. Iată, în București benzina depășește 6 lei la unele benzinării, motorina aproape de 6 lei. Cele mai mari prețuri din țară le avem în Năvodar. Benzina 6 lei și 20 de bani și mă refer aici la benzina standard. Iar motorina și ea a atins pragul psihologic de 6 lei litru. De ce se scumpesc carburanții? Pentru că avem o producție de petrol la nivelul lumii care nu face față cererii în acest moment. Barilul de petrol este la cel mai mare nivel din ultimii 3 ani și avem mai mulți bani în piață. Așa, o tendință inflațională și, practic, cu mai mulți bani în piață, avem aceleași servicii, iar prețurile cresc. Acestea sunt explicațiile. Ce se va întâmpla cu prețul carburanților dacă va fi suprataxată benzina și motorina la noi în țară? Ei bine, ne vom duce cu siguranță în jur de 7 lei pe litrul de carburant, spun analiștii, din ce în ce mai mult. Acest plan al Europei, care și-a propus să reducă cu 55% emisiile de carbon până în 2030. Această reducere poate fi atinsă doar dacă sunt luate câteva măsuri radicale în toate domeniile economiei, toate ramurile de economie. Este vorba practic despre un pachet de 12 propuneri legislative care vor impacta transporturile în primul rând. Sunt luate în calcule inclusiv taxe suplimentare, inclusiv taxarea emisiilor de carbon la nivel de clădiri, la nivel de locuințe.